parte din Metatools Group, SATA Tools Tech este o companie specializată în servici și închirieri de utilaje pentru construcții și industrie, dedicată înainte de toate profesioniștilor. La baza diviziei de servici stau doi piloni de încredere: o echipă de oameni competenți și echipamente de înaltă performanță. Acest mix ne permite să desfășurăm activități complexe de întreținere, revizii și reparații la o gamă vastă de scule și echipamente electrice, pneumatice, utilaje cu motor termic, aparate de sudură, generatoare, atât în perioada de garanție cât și în cea de post-garanție. Eficiența ne-a caracterizat dintotdeauna, astfel că am redus considerabil timpul de constatare și reparație prin intermediul echipamentelor de testare și diagnosticare, dar și al unui software specializat pentru înregistrarea și urmărirea echipamentului predat în service. Dedicarea și implicarea ne-au fost răsplătite. Serviciul Metatools Group a obținut, în urma unor auditări riguroase, statutul de centru de service autorizat pentru o serie de branduri de renume precum DeWalt, Makita, Milwaukee, Stihl, Lumag. La SATA Tools Tech punem accent și pe anticiparea nevoilor clienților noștri, așadar venim în întâmpinarea lor cu opțiunea de service mobil. Pentru echipamentele ce nu pot fi transportate, precum generatoarele sau compresoarele, am creat echipe de intervenție dedicate pentru a se deplasa la sediul beneficiarului. Serviciul mobil este o soluție rapidă și eficientă, fie că este vorba de șantiere, locuințe sau exploatări petroliere. Pentru acest gen de intervenții specializate, autoutilitarele firmei sunt complet dotate ca ateliere mobile. Pe lângă asistența tehnică din partea personalului calificat, puteți beneficia de servicii de punere în funcțiune și întreținere, dar și de intervenții rapide în caz de urgență oriunde în țară. Un alt serviciu oferit de SATA Tools Tech este închirierea de scule electrice și utilaje, soluția flexibilă și accesibilă pentru clienții ce desfășoară lucrări de scurtă durată sau cu caracter temporar. În cadrul aceleiași divizii oferim și serviciul de închiriere a unei game variate de generatoare de curent electric la prețuri avantajoase pentru utilizarea continuă sau pentru backup cu funcționare automată. Dezvoltarea și modernizarea diviziei de service transformă Metatools Group într-un partener mai puternic, mai de încredere, completând cercul de servicii oferite la standarde înalte de calitate. Vă mulțumim că alegeți Metatools Group și ne bucurăm să creștem mai simplu și mai eficient împreună!